cer voie în primul și în primul rând să vă vorbesc stând la masă, pentru că o să citesc ceva ce de asemenea mi-am pregătit dinainte. O să încerc să nu mă lungesc foarte mult, dar mie mi se pare important să vă spun că tot ceea ce facem noi în momentul de față se încadrează destul de bine. Seamănă foarte mult cu pilda smochinului neroditor. Cei care au curiozitatea să caute și să vadă la ce anume se referă, ar face bine să o studieze. Eu am să vă citesc acum pilda. Cineva avea un smochin sădit în viața sa și a venit să caute rod în el, dar n-a găsit. Și a zis către vier, vierul fiind cel care îngrijește via, pentru că smochinii erau ținuți în vie, crescuți. Iată, 3 ani sunt de când vin și caut rod în smochinul acesta și nu găsesc. Taie-l. De ce să ocupe locul în zadar? Iar el, răspunzând, a zis, Doamne, lasă-l și anul acesta până ce îl voi săpa împrejur și voi pune gunoi. Poate va face rod în viitor, iar nu, îl vei tăia. Am ținut să vă amintesc această pildă pentru că eu consider că de 8 ani, împreună cu Andreea, exact asta facem. Stropim smochinul. Diferența este că unii dintre smochinii pe care i-am stropit până acum s-au dovedit a fi roditori. Unii au rodit mai devreme, alții mai târziu, pe unii încă îi așteptăm. Și chiar dacă seamănă a lipsă de modestie, vă rog să mă credeți că mie mi se pare foarte important să știți că sunt foarte multe lucruri cu care eu personal mă mândresc. Și pot să spun că le-am făcut din convingere și mi-aș dori foarte mult să mi se alăture și alți oameni care să aibă măcar jumătate din convingerea cu care noi am lucrat în toți acești ani. Pentru noi este o mare bucurie să vedem această sală plină. Dumneavoastră știți că foarte rar sala aceasta se umple. Iată că în momentul de față sala este aproape plină și pentru noi e un compliment absolut deosebit. Deci, tocmai pentru a nu lungi, aș vrea să vă mai spun 2 lucruri pe care astăzi am avut certitudinea că le pot anunța. În dimineața aceasta am vorbit cu impresarul pianistei Ana Fedorova și aș vrea să vă spun că noi și anul viitor vom organiza încă un masterclass în care dânsa va lucra cu 5 sau 6 copii din Liceul Vocațional de Artă. În această dimineață ne-am înțeles asupra condițiilor în care se va întâmpla acest masterclass. O mică buclă în acest discurs este aceea că unii dintre cei care sunt prezenți aici o să-i invităm și aici mă refer și la Hari. Ea a fost personajul principal al unei întâmplări de la masterclassul de anul acesta și mi-a părut rău că nu am avut prezența de spirit să o invit să lucreze în locul cuiva care a considerat că nu e foarte important să vină la masterclass. Hari a fost în sală doar ca simplu spectator. Cred că ea este cea care va fi prima dintre invitații. Iar a doua veste pe care aș vrea să vă dau, tocmai ca să înțelegeți că noi ne ocupăm și cu altceva și încercăm să facem toate lucrurile altfel decât toți ceilalți. De săptămâna viitoare, asociația noastră intră în rândul editorilor, pentru că această carte, săptămâna viitoare va ieși de la tipar. E o carte care a început a fi scrisă acum 40 de ani, în dimineața în care mama mea și a fratelui meu a închis ochii. Cartea este scrisă de fratele meu și se numește Cancerul face lucruri trăznite.
E o carte pe care noi o vom pune în vânzare și vom încerca din veniturile realizate cu această carte să facem alte și alte proiecte. Sper să nu mă considerați mult prea lăudăros, dar e un motiv de mândrie să știi că ai reușit să scoți o carte. Ce aș putea să vă mai spun? Am avut greutăți în a pune în practică, mai ales ultimele proiecte. Am fost tentat să spun lucruri grele și mi-am dat seama până la urmă că nu aș rezolva nimic și că până la urmă tot mai sănătos și mai sănătos este să privim cu optimism înainte și să-i mulțumim lui Dumnezeu că ne-a dat copiii atât de buni. Și că noi ne preocupăm să facem drumul lor mai ușor și să-i ajutăm să răzbească. Eu sper ca parte dintre tinerii care sunt aici încet să vină alături de noi și să vină cu idei noi și să facem proiecte noi. Ar fi fost păcat să pătez acest eveniment atât de frumos și cu o audiență atât de mare, cu lucruri care până la urmă nu merită. O să vă îndemn să căutați cuvântul poetului Radu Gir, scurtul speech pe care l-a ținut în momentul în care era judecat. Omul vorbește despre credința lui și despre felul în care percepe lupta pentru dreptate. Vă îndemn să o căutați. Cuvântul lui Radu Gir în fața instanței este foarte ușor de găsit pe net. Și aceea este o pildă. Vă mulțumesc și cer scuze că m-am lungit foarte mult. O invit pe cea din urmă invitată specială. E o tânără la care țin foarte mult. Ea a fost premianta noastră și anul trecut și a participat și la un proiect pe care am reușit să-l ducem la bun sfârșit. Dacă aveți plăcere, peste jumătate de oră va cânta în Piața Teatrului împreună cu trupa Eufonica. Iar în acest moment ne va cânta o piesă la care o țin foarte mult și sper ca prin cântecul ei să simțim cu toții că avem pe frunte Amazing Grace. Vă mulțumesc! The sun, blessed